și eu. Bani. N-a ieșit. Urcă. Nu pot. Mai știu. Vă aduc o procuratură să vă amenințați? Da, n-am doar un semn. Ea mai e pe server? Da, este. Asta dacă nu spuneau prietenii mei, vreau să știi că îmi pare rău. Ce mă? Își cere Nu, Foame, n-am mulțumesc. Mai gândesc dacă te mai iert, da? Ce ai spus, Veronica? Că mă gândesc dacă te iert. Te rog frumos să mă iert. Ștefi, hai că... Ștefi, ești retardat, mă? ajutor. Te rog frumos, Bă, dă-te da. puțin jos ca să-ți... n-am nimic, te rog eu frumos. Măcar asta, fă pentru mine, te rog. Ștefi, Vino puțin aici, mai e Veronica. golful ăla? Veronica, Care gol? poți să vii, te rog frumos? Ăla, 3. Îmi pare rău și te rog frumos, te rog frumos să mă ierți. Bine, Mă ierți, da? fie. Și vreau de asta să fim prieteni, dacă se poate. O vedea. Așa. Mai Dacă încolo. Acolo. poți, te rog frumos să intra la mine în mașină ca să discutăm, că ăștia sunt prea proști. Te rog eu Nu, frumos. Băgarea nu, la lasă-mă, te mașină. rog. Poți să mă sui eu la tine, te rog? Nu, nu. Bă, nu se urca, tine ca ai chelie.